astăzi a să pregătim un tort. Se numește tiramisu. Și pentru tort, ce avem pentru nevoie? Pentru tort avem nevoie de biscuituri, de miel, cafea, cremă și ciocolată amaruie. Așa. Și noi care este următorul pas? Să luăm un biscuit. Să muiem în cafea, să mai. Da, muiem în cafea. O smurdește. Nu este nimic dacă îi smurdărești degețelele. Așa. Păi, e nu se rupe. Nu se rupe. Atent. Așa. Îl punem în miel, da? Bravo. Nu hai. Așa procedăm. Repijorul introducem și îl scoatem ca să nu se moaie foarte tare, da? Așa. Unul lângă celălalt punem, da? Și așa procedăm toate biscuiturile. Așa, hai, următorul. După ce am umplut inelul cu pișcoturi, după ce am umplut inelul cu pișcoturi, adăugăm ce? Cu biscuitul adăugăm cremă. Așa, hai că te ajut. Trei linguri mari, da? Da, punem trei linguri și apoi vedem. Din ce ai făcut tu crema? Din... Mai adăugăm și apoi pun nivelăm. Din ce? Din fri? Din frișcă. Și... Și din ce? Frișcă și? Mascaroni. Mascar? Poni. Mm-hmm. Puncic. Mascar puncic. Mascar puncic. Chiar. Mascar puncic. Mascar puncic. Trei linguri. Hai, nivelăm. Amica, te ajut? Spune ceva lingura asta. Hai să-i spun, te ajut. Te-am prins! Așa, după ce am nivelat primul strat de cremă, Magdalena, ce urmează? Punem ciocolată. Cum? Așa. Păi, lingura prână. Așa, da. Cât de mult îți place ție? Îți place multă ciocolată? Amare nu, așa. Și în partea aceasta? Din partea aceasta să iei. Așa. Bravo. Treci pe celălalt scaun eu. Așa. Și după ce punem ciocolata, care este următorul pas? Continuăm cu pișcoturile. Până sus, da? Da. Bravo. La urmă o să arătăm ce ni s-a primit, da? O să arătăm finalul. Da. Și acum vă arăt finalul. Ce presărăm? Ciocolată. Așa, așa, așa. O să te ajut. Hai. Așa, așa, unde este alb, acolo presărăm. Din abundență, da? Ia, ți-am pus lingurița, să-ți fie mai ușor.
Mulțumesc! Cu drag! Gata! Bravo! Și vă arăt finalul! Ta-da! Super! Bravo, gospodine mami!